Seria Regăsirea puterii interioare, reconectarea cu sinele. Episodul 2. Vocea interioară, busola pierdută care încă șoptește. Există în tine o voce pe care o porți de când te-ai născut. Nu ridică tonul, nu cere nimic, nu împinge, nu negociază, nu manipulează. Ea doar șoptește, dar șoptește adevărul. Toată viața ai auzit-o, dar nu întotdeauna ai ascultat-o. De aceea nu ești rupt de tine, ești doar deconectat, iar vocea ta interioară încă e acolo, așteaptă. De ce intuiția nu strigă niciodată? Pentru că adevărul tău nu are nevoie să se impună, nu intră peste tine, nu îți invadează mintea, nu te sperie, nu te presează. Adevărul nu se luptă cu tine, te cheamă. Din când în când apare sub forma unei neliniști, a unei tăceri în piept, a unei senzații în stomac, a unui nu știu de ce, dar simt, a unui moment în care ai știut fără explicație sau o claritate scurtă, tăioasă, apoi negată de minte. Intuiția nu strigă, ego-ul strigă, frica strigă, oamenii strigă. Adevărul nu are nevoie. Vocea ta interioară este cea mai loială prezență din viața ta. Când ai ales oameni nepotriviți, ea te-a avertizat. Când ai forțat relații, ea te-a întrebat în tăcere de ce. Când ai rămas prea mult, ea ți-a arătat semnele. Când ai ignorat limitele, ea ți-a trimis durere în corp. Când ai trădat ceea ce simțeai, ea a tăcut, dar nu a plecat. Nimeni nu a stat cu tine mai mult decât propria intuiție. Chiar dacă ai abandonat-o, ea nu te-a abandonat niciodată. Cum se simte vocea interioară și cum o confundăm cu frica? Vocea interioară se simte ca liniște, nu agitație, claritate, nu anxietate, certitudine, nu tensiune, o senzație caldă, nu o strângere, un știu, nu un sper, un nu e pentru mine, nu un dar poate. Intuiția este stabilă, frica este zgomotoasă, intuiția este blândă, ego-ul este dramatic, intuiția te așează, mintea te tulbură, intuiția știe, restul ghicește. De ce ai pierdut legătura cu vocea ta interioară? Nu pentru că ai uitat să asculți, ci pentru că ai învățat să te îndoiești. Ai fost învățat că autoritatea are dreptate, ceilalți știu mai bine, iubirea înseamnă compromis, rațiunea e superioară simțirii, vocea ta nu e importantă, emoțiile sunt slăbiciune. Așa ai ajuns să asculți lumea, mai mult decât pe tine. Dar lumea te-a îndepărtat de tine, nu te-a apropiat. Și acum e timpul să inversezi drumul. Vocea interioară nu se pierde, doar se acoperă. Cu zgomotul lumii, fricile altora, sfaturile nepotrivite, relațiile toxice, auto-îndoiala, rușine, autosacrificiu, adaptarea excesivă. Dar de desubt, ea încă șoptește același lucru. Tu știi. Știi când ceva nu e pentru tine. Știi când ceva te minte. Știi când cineva nu te iubește cum meriți. Știi când stai prea mult. Știi când ai obosit. Știi când e timpul să pleci. Știi când e timpul să revii în tine. Tu știi. Ai știut mereu. Doar că nu ai avut curajul să recunoști. Adevărul final. Intuiția ta este vocea sinelui tău autentic. Este harta, ghidul, busola, lumina. Este cea mai fidelă prietenă, cel mai clar adevăr și cel mai sigur drum. Și acum, încet, încet, legătura dintre tine și ea se reface. Nu ești la începutul unei lecții, ești la începutul unei reîntoarceri.